Unde? Aspre țară după țară, drum de glorie deschid, până în Dunăre ajunge furtunosul Baiazid. La un semn un țăr de altul, legând vas de vas se leagă și în sunet de panfare trece oastea întreagă. Inicer copii de suflet al lui Allah și Spahi vin de întunecă pământul la robine în câmpii. Răspândindu-se în roiuri, întind corturile mari, numai în țara depărtată sunt ocodrile sejar. Iată vine un sol de pace, conăframă vrut de băți, Baiazid privind la dânsul îl întreabă cu dispreț. Ce vrei tu? Noi? Bună pace! Și de nou fi cubănați, domnul nostru ar vrea să vază pe măritul împărat. La un semn deschise-i calea și se apropie de cort, un om bun, un pătrân și tânăr, după vorbă, după port. Tu ești Mircea? Da, împărate! Am venit să mi te închin, de nou schimba ta coroană într-o ramură de spin. Orice gând ai, împărate, și oricum vei fi sosit, când suntem încă pe pace, eu zic bine ai venit. Despre partea închinării însă, Doamne, să ne elzi. Dar acum vei vrea cu oaste și război ca să ne cerți? Ori vei vrea să faci doar să de pe acum ta cale, să ne dai un semn și nouă de mila măriei tale? De-o fi una, de-o fi alta, ce e scris și pentru noi. Bucuroși că am duce toate, e pace de război. Cum? Când lumea mi-e deschisă, a privi gândești că pot, ca întreg aliotmanul să se împiedice junciot? O, tu nici visezi, bătrâne, cât în cale mi s-au pus, toată floarea cea vestită a întregului apus. Tot ce stă sub umbra crucii, împărat și rege s-adună, se dea piept cu uraganul ridicat de semilună. S-a îmbrăcat în zale lucii cavalerii de la Malta, papa cu alui trei coroane pusea una peste alta. Fulgerile adunată-o contra fulgerului care, în turbare furtunoasă, a cuprins pământ și mare. Când văzui al lor mulțime, câtă frunză, câtă iarbă, cu o ură neîmpăcată mi-am șoptit atunci în barbă. Am jurat ca peste dâns și să trec falnic fără păs, din pristolul de la Roma să dau calul lui obăz. Și de cruntă în vijelie tu te ape cu-n toiac și purtat de biruință să mă împiedic de-un moșneac? De-un moșneac, da, împărate, căci moșneacul ce privești nu e om de rând, el este domnul țării românești. După vremuri mulți veniră, începând cu acel oaspet ce din vrec se pomenește cu Darior Istaspet. Mulți durară după vremuri peste nunele vreun pod, te-au trecut cu spaima lumii și mulțime de norod. Împărați pe care lumea nu-i putea să-i mai încapă, au venit în țara noastră, de-au cerut pământ și apă, și nu voi ca să mă laud, nici că voi sunteți pământ. Cum veniră se făcură toți o apă și un pământ. Eu îmi apăr sărăcia și nevoile și neamul, de aceea tot ce mișcă în țara asta, rul ramul, mi-e prieten numai mie, iar ție dușman este. Dușmănit vei fi de toate, fără a prinde chiar de veste. N-avem moși, dar iubirea de moșie este un zid, care nu se înfiorează de ta faimă, Baiazid.